Bună ziua și bine v-am regăsit! Suntem la începutul unei noi săptămâni, le-am și pierdut firul deja, a patra? Deci nu avem o lună, dar suntem, iată, pe drumul de a împlini o lună de competiție. A patra săptămână care începe astăzi, a patra săptămână care se anunță de la primele secunde ale emisiunii, destul de tumultoasă și bogată în vești și evenimente, care mai de care mai bune sau mai puțin bune, asta în funcție de cei care le primesc. Vreau să spun bună ziua tuturor. Voi spune acum tuturor bună ziua tuturor băieților aflați în competiție și voi spune celor patru fete invitate la această oră, vorba despre Andreea, Valentina, Elena și Cristiana. Ce faceți? Bine ați venit! După cum vedeți, suntem cu unul mai puțin. Asta număram și noi, că lipsește unul. Da, din nou, de la o săptămână la alta ne împuținăm și, după cum se vede, în rândul băieților se întâmplă asta. Alexandru nu mai este concurent. Nu știi ce s-a întâmplat? Nu a sărit gardul, nu s-a speriat de o posibilă relație cu tine, nu trebuie să-ți faci griji în privința asta. A avut o problemă medicală confirmată și de medic și a trebuit să plece. Așa încât înțeleg și eu, de sâmbătă seara Alexandru nu mai este concurent, îi dorim sănătate și noi mergem mai departe. Probabil că este acasă acum și ne urmărește. Îmi pare rău că s-a întâmplat asta. Multă sănătate și... Acum ce face, Andrei? Aia, cred că nu te apuci de plâns, că e prea devreme să-ți spui că s-a înfiripat vreo chestiune care să te facă să suferi. Noi mergem mai departe, înțeleg, nu? Cred că da, nu știu. Voi n-ați anunțat nimic, mi se pare, când v-am întrebat sâmbătă în final, așa cum am întrebat pe toată lumea. Ați anunțat ceva oficial sau ați spus că vă mai cunoașteți? N-am anunțat nimic oficial. Acum, era mai greu dacă erai într-o relație și aflai de sâmbătă pe luni că ai rămas singură. Dar erați în tatonări, sigur că tu l-ai plăcut pe el. A fost așa o perioadă în care ați încercat să vă cunoașteți, nu v-ați văzut foarte des, n-ați interacționat foarte mult, dar iată că s-a întâmplat. Asta a fost fără voia nimănui. Îți dai seama că poate e mai bine că s-a întâmplat acum decât după vreo 6 luni de relație. Da? Bine, noi mergem mai departe.